Astăzi am și eu pregătite petule să dau și o rebirth în sfârșit, dau și o rebirth după 10 ani în care n-am mai dat o rebirth, are deja 9 rebirth-uri, cred. Tu vorbești nu, cu bă, tine, eu ce n-am mai rebirth-uri, dat că n-am rebirth niciun trei rebirth, what? episoade. Păi, Deni, dacă nu te joci aia, ce să-ți fac? Eu joc Ia să mereu vedem jocul ce ăsta, mai e pe e aici. jocul meu preferat. Bă, ia uite ce are 9 șiure aici, are girafa celeste, girafa celeste. Bă, am Ce are? nevoie de girafă. Te rog. Pentru Girafa rebirth? celeste, girafa celeste, am nevoie de girafă. Bun. Cristiane, Deni, deschide. de ce? Să ți le dau înapoi, să nu le pierzi la rebirth. Ok, deci bun, iar pe Mateo. Da. Ia și pe ăla că ai nevoie la rebirth, da, Păi, normal, dacă normal. ți-l dau. Dar trebuie să-mi zici și mie peturile în timp ce dau rebirth, ok? Da. Ok, bun. Deci, care vrei să le iau? Pe Mateo, Care dintre ei? Care mai mult? toți. Vreau doar înțeles. girafa. Așa. Bun. Așa, bun. Pot să o iau? Pot să Bun. Da, dați loc și tu la base, te rog. o iau? Da, normal, acum dau loc. Ok, acum Deni, dau loc. dacă pierzi toate peturile o să O, mă bă, supăr girafa grav. celeste, bine, Mamă, bine, am luat-o. Bun. Regele, hai că-mi duc ăsta bine, rebirth-ul, hai. Cristinel, vino să Hai, iei de la Deni, mine. Deni, mai ai, uite asta mai mari. Uite, Asta. pe trenul. Cristinel, vino să-mi iei pe vaca Saturna, te rog. Ba, nu, mai trebuie să Așa, fac bani, bun. mai trebuie să muncesc puțin. Și după? După Mai pe balena lolololo, pe bombini guzini și stai să văd ce. Mamă, Bombările dar crocodil. toate vrei să le păstrezi. Păi toate că uite cât are balena lolololo, are 200.000. Am nevoie de 25 de miliarde ca să dau următorul rebirth. Ok. Ia-mi-l Și pe tu bombini mai guzini treci. Ce era, mă, acum. balerina acum? Bombino, Guzini, ăsta. Da, Ce are pe Deni în bombini bază guzini. aici, what? Păi, Balerina? sunt- Balerina lolololo. Lololo, what? Bă, ce e Lololo. ăla? Porșelo lomelo, nu știu ce el. Îi A, dăm dar candy. eu oricum dau rebirth, deci. Așa, dăm Ok. la ăsta Sel și la ăsta. Deci mai ai nevoie de ceva de aici? Nu cred. La ce dai să-l Deni? Să nu dai să la Mateo. Bă, ia să dăm spin. Spin! 200.000 doar. Slab. Ok, o să dau rebirth. Ok. Ok, acum am nevoie de bombini guzini. Cristinel, vreau să vii să-mi iei pe vaca Saturna, dar nu acum, pentru că mai trebuie să fac încă 15 miliarde. Deni, dă-ți loc la base. Da, acum mă duc. Uliu, Meteo. Bă, cum fac și eu Bă, bani mai rapid? ai dat rebirth. M-am speriat, Da, m-am Deni, am dat speriat. rebirth. Uliu. Poți să le Dar iei, vezi poți să nu-ți le fure iei. altcineva de aici. Nu, ia-l. Hai. Ia să-i furăm lui Deni tot din bază. Meteo. Băi. Bă, ai grijă. Bă, deschide! Du-te. Hai. Deschide! Gata. Ok, și mai trebuie bombini guzini pentru rebirth. Îl luăm și-l cărăm pe ăsta pe aici. Intră. Unde e sus? Stai că mă duc. Ia mă, ce are asta aici? Balonini, Sahur, Chef Aoleu. Crabalini, Da. Neslab, Vali Aud, what, ce nume, ok. Deci am girafa celeste, acum trebuie Acum doar să mai fac 200.000 de... Stai că mă apără Valentin. Cristinel, mai am nevoie de 200.000 de... Bă, Are cineva... mă mănânc o muscă în viața reală, what? Ana. Bă, cum fac și eu bani mai mulți? Îmi trebuie o grămadă de bani. Intre un bine să dau rebirth. Mie îmi trebuie 25 de miliarde. Ce vrei, Adi, să ți le ia pe vaca Saturna? Bă, mi fură pe vaca Saturna. Bate-l. Unde? Valero. Bă, Valero. Uleu. mi-l ia pe vaca Saturna, cel mai bun, a făcut 300 de milioane în câteva minute. What? Ce faci, mă? Doamne, vrea să-mi fure pe vaca Saturna, singurul meu secret. Uite, ce frumoasă e, ce frumoasă e. Ok, bă, ăsta e la mine în bază și e invizibil. Ia să-l găsim, mă, unde e. Unde e netrebnicul? Ia punem aici, gata, am pus ăsta. Îmi pun și clonă în caz de urgență. În caz de urgență. Doamne, deci vrea să-mi fure. Stau aici, am grijă să nu vină să-mi fure ăsta. Am înțeles. Acum mă duc la Candy Shop să vedem. Deni, dă-ți loc. Da-mi Că dat vrea loc. să-ți fure de la tine, nu dai. Unde? A venit să-ți fure. Am crezut N-a că e venit să Dini. fure. Lasă-l. Ok. Dă loc. Dă loc, a vrut Da. să fure. Opa, nu tine.
scuze. Ok. Bă, dar nu ne dă Plecați, nimic aici. Plecați. Doamne, bă. Ha, mă, cu un event de la, uite, asta îmi place, asta, Camelo îmi place, Ia-te Camelo să le mai ieși pe celelalte. Da, acum. Ca să... Așa, mă duc să-i Mai fur fac lui și niște Cristinel băluți. pe Mateo. Nu mi-e furtul Bă, dar nimica. Mateo, stai mă, ăsta e Mateo meu. Nu-i mai... A, da? Ba da, tu ai ăsta e Mateo tău cu tacul pe cap. Păi ce vrei? Da. Nu-l vreau acum că trebuie să, bine, aș fi avut nevoie ca să fac mai mulți bani, dar nu. Bă, ăsta mi-l fură. Ți-ai luat-o pe balerina... Nu, balerina la. E sus. Ok. Mă să iau Spune acum. când ajungi. Acum am ajuns. Haide. Bă, dar nu fac bani deloc, zici că cineva îmi fură banii. Balerina Ai luat, la. da. Cristian, o să-l fur și eu pe Mateo, că am nevoie să-mi facă ceva bani rapid. Mamă, bă, dar Imediat. voi cum ați avut noroc să-l luați pe orangutinii ananasini? Eu l-am furat de la cineva. Și eu. Oare de la cine? Nu de la tine, de la un abonat. Sau nu de la un abonat, de la altceva. Dani, mai dă și mie drumul Deschide să și le mie, iau Cristian, să pot să-mi iau de aici ce vreau. Că să le iau pe Mateo. Să le iau pe Tron Zero Turbo. L-ai luat? Încă nu, stai. N-am fost atent cât face. Cristinele. Bă, dar de ce fac ăștia așa Trebuie să greu te bani duci, bă. acum? What? Fac greu rău bani. Bun. Nu mai Păi cresc n-ai banii multe care. deloc, what? Păi ți se pare iar? Bă, mă bate ăsta! Lasă-mă în pace, băi, că e a meu. Bă, Mă, fac bani Dacă tu extrem de greu, ce se întâmplă? Deci sunt aici pregătită să îmi Doamne, apăr bani, Cristian, vin nimic, să-l iau pe nimic. Mateo de urgență. Da, puțin, adică am și eu nevoie să fac bani pentru Liberty imediat. Păi câți bani ai? De cât Am ai nevoie? 500 de milioane, am nevoie de 1 bilion. A, păi faci rapid, Cristian, eu am nevoie de încă 25 de miliarde, te rog, Păi lasă-mi, fac dă-mi rapid Mateo. și ți Păi dă-mi dau, Mateo, de Cristian, dă-mi Mateo. Ei, așteaptă puțin, că fac imediat. Bă, Bă, ce dar bă, care tai ți-e asta? făcut? Ia veniți bă cu toți, băm! Ia veniți bă cu aia, dar ce credeți că e aici? Ia vină cu bătaie direct. Ce mai zici, nu furați? Baza. Bă, ce se întâmplă aici? Nu mai înțeleg nimic, bă, nu mai văd nimic. Nu mai dați cu ăla de albine. Doamne. Fac Hai invizibil. că mai am 300 milioane, imediat îi fac. Ce e ăsta? Le-ar Ce? făcut dillo. 100 ok, de, ok, bă, l-am, face l-am. greu rău, de tot se fac banii, nu-mi place. Deja. 13 miliarde, mai trebuie o grămadă. Glorba frutadillo. Bă, dar Nu are nimic interesant. mamă. Bă, hai Cristian, deschide să iau și eu pe ăla, că tu îi Hai faci că mai ai rapid. 3, doar 200 de milioane. Uite, 150 de Cristian, milioane păi mai tu trebuie. faci imediat cu ăștia, n-ai Imediat, treabă. păi imediat îi fac și imediat dau rebirth, gata, nu mai. Doamne. Salut chat. Mamă, dar Bă, ce Da, salut mai- chat. Ia bă de aici După palmă Bumbilicu direct. Zini, mai ții minte Ai ce zburat. trebuie să iei pentru rebirth? Girafa celeste, ce am eu. Mie dai mie? Nu, că trebuie să dau rebirth. Păi nu, că tu ai mai multe rebirth-uri ca mine. Tu ai 8 rebirth, eu să fac 7 rebirth-uri după asta. Păi eu am nevoie de girafa celeste pentru ăla. Păi nu, eu am Mamă, nevoie de și-am da dat- ceva mai Înseamnă înainte. că ai nevoie de bombini guzini. Mamă, Păi nu- Caterina Capucina de Hai, iau. aur. Nu Fur, mi-e fur, trebuie, fur, nu fur, mi-e fur, trebuie. fur, lăsați-mă, bă, lăsați-mă. Uite pe Glorbo Frutodrilo. Cred că pe de ăsta ai nevoie, de Glorbo Frutodrilo. Nu, Sau? că am Unde, trei unde? din aia. Lasă-mă, Ok. lasă-mă să Deni, fur, lasă-mă să fur, lasă-mă să fur. Da. Desfac la bază și vino să-mi furi tot în afară de bombini. Este, Da. bă, regele. Închidem baza repede că vin să Bun. fure abonații, vin să fure abonații, Ok. aboații. Ok. Bun, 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 13 miliarde, mai trebuie încă 12 miliarde. Doamne, e prea greu. Bun. Și acum ce mai trebuie să iau? Mamă, Ce asta a mai făcut trebuie? doar 24 de milioane. Și Trentozino ăla. E, asta face mai rapid, asta face mai rapid. Mamă, Bă, Mateo e mai bun decât vaca Saturna? What? Vaca Da, că Saturna? Mateo nu are... cred. Mateo e aproape la fel de bun ca vaca Saturna. Deci tu, Cristian, făceai bani mai Mateo repede meu ca are mine. 300 de milioane. Și al- 300, nu, 300. Și al meu dacă- și vaca Saturna face 250 de mii și mai e și secretă. Mamă. Doamne, ce slabă Hai. e. Bă, dar Exact. cum faci secrete? Cum le găsești? Nu știu, la eventuri. Eventuri. Și când e Dar ruta? chiar avem spin-uri, ia să dăm la spin. Am dat Păi, spin. i-am dat, mi-a dat cel Ia să vedem cel mai ce ne nasol dă. lucru. A, 500 de mii, slab. 500 de mii, mi-a dat 100 de mii. Ok, nu mai e nimic ca bază, o să dau un rebirth. Bă, dar nu înțeleg de ce se fac așa greu banii acum. Eu Ok, nu deci- înțeleg de ce nu vine nimic bun.
Deci am nevoie de cocofant elefant acum. Am Mamă, văzut se ceva. fac prea Are greu un abonat, are banii. un abonat aici. Unde? Ăsta. Aici. Cocofanto, elefanto, ce? Da, Da, acolo. Păi al câtelea Liberty, Cristian, al tău? al 7-lea. Mi-l dai pe Mamă. cocofanto elefanto. Păi cred Te că rog. la al 7-lea ne trebuie brainrots diferiți. Până acum erau la fel. Ce credeți? Mamă, Bun. cât bani am! Este, mi-l dă pe cocofanto elefanto. Cine mă mai are o girafă? Bă, taci din gură! Bă, Bă, dar nimic bun pe ăsta, ce se întâmplă aici? bă, trebuie să mai aștept Doamne. 7 minute pentru următorul mitic. Mamă, Mamă, 6 da, asta minute știi. și Băiatul ăsta nici știe măcar ce nu-i rebirth bun. are până la 10, are 2 rebirth, dar are Da. toate pentru rebirth-uri. Uite, are băiatul ăsta pe girafa celeste. Deci să-i da, deci salut, ia uite ce zice băiatul la pe ceas. Salut Mamă, fraților, Adrian. dați like la Adi, Valentin și lui Deni, lui Cristian să nu-i dați. Ok, bun, Mamă. foarte, îmi place Am strategia înțeles. asta. Deci pot să fur ce vreau de la... Adrian. Păi unde e baza lui Adrian? Că nu văd. Bă, doar, paulea, 14 miliarde mai trebuie cât pe atât. Wow. Păi deocamdată n-am nimic. Trebuie nevoie de multe aici. peturi mai bune, dăm ceva bun. Avem Doamne. aici un bodyguard. Nu mai fură nimeni din baza mea. Doamne, Cristinel, unde- bă, unde-i ia să fur de la peturile? Deni, să-i fur La N-ai- tine. n-ai Mateo. voie. Da, ți-ai dat? Ok, o să-i zic. 7. O să-i dau Adu, Bă, băiatul ăsta cine mă pentru... lovi? Cine mă lovi? Bă. Adi, Da? Ai grijă. tu m-ai lovit? Nu. Cum nu? Cum să te lovesc? Că ești în bază securizată, Deni, cum să te lovesc? Am aici ceva... Opa, la... Mă, ce îmi zice, mă, N-a your lovit video pe has been Valentin, captured. Bă, nu mi-a bine. filmat Roblox-ul, ce se întâmplă, mă, aici? Stai, ce? Mi-a filmat Roblox, bă, ce se întâmplă? What? Bă, eu Ok. filmez cu altceva. Eu filmez cu telefonul, monitorul. Așa faceți și voi? Da. Da. Eu Ne-am pus filmez pe stand? cu laptopul. Ok, eu mi-am Gen- pus webcam-ul de la Pun, laptop, am înțeles, e De insane. la webcam-ul la laptop îl pun invers și filmează monitorul la calculator. Ok, hai să furăm de la spații tot ce are pe aici. Bă, n-are Mamă, nimic dar bun. nu vine nimic pe aici. Uliu! Fură. Mamă. Ok. Da. Bun. Fură-l! Păi cine vrei să furi? Gata, am furat. N-ai treabă, furat? Cristian. N-aveți Bă, mă voi Ce treabă. furat? N-aveți ce mă furat, treabă, mă? ce-ați furat? Ce am furat? N-am furat nimic. Adi, Voi tu fără de la furat. Deni? Nu N-am furat furat de la nimic de Deni. la mine. N-aveți mă treabă ce am Yay, ce-am mi-a furat pe eu. cocofant elefantă. I-am furat lui Cristian tot. Mamă, ce tare. Dar n-are nimic ca Wow. Cristinel în bază. Ce ai furat? Bă, Păi- dar când vine următorul event? Bă, Cristian, tu crezi că fur de la oameni de aici, bă? Bă, dar bă, ne-am înțeles. Nu furți, Cristian, nu o să faci niciun rebirth. Ba da, Ba nu. fac rebirth. Ba, nu faci rebirth. Stai că mă Ba duc da, să-mi fac. cumpăr sabia. Bă, baza mea e liberă și îmi fură asta vaca celeste. Uite, bă, ce furăște aici. Girafa celeste? Nu vaca celeste, că girafa celeste am nevoie de ea. Să dau rebirth. Vaca celeste? Este așa ceva? Vaca Saturna, pardon. Mamă, Cocofant mă gândeam că elefantă. este un nou Am secret greșit. al secretului, știi? Bun, hai să vedem ce mai avem pe shop aici. Deci, Bă, dar nimic bun pe bun. aici. Nu mai pot Stai să iau sabia. Bă, unde? A, uite Deci. mă aici sabia asta. Mă duc să-i fură de tot din bază. Ce faci, mă, Ce- tu? Nu Ia fur uite-l pe nimic, Cristian, că da, ce am Cristian? eu- Da, mă? e Da, bine, la mine Cristian. mai majoritatea. Da, Exact. Ia, vină cu Cristian. Bam! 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 Bă, ce e aia? BAM! BAM! Uite ce ți-a... Pa! BAM! Nu dansează nimeni! Ah, bă! Da, M-a pus la dans, Cristian. Ok, Cristian. Mamă. Ok, că tu crezi că așa funcționează, Cristian? Ok, Cristian. Tu nu știu cu cine vorbești aici, tu nu știu cu cine vorbești aici. Mamă. Cristian,
Sabia! Sabia! Bă, nu! Cristian, video. Opa! Ia, vino încoa. Mă, nu te mai miști de aici, Cristian, gata. Tu nu te mai miști aici. Bă, m-a făcut! Cum? Era shop-ul deschis de la ăla până acum și nu știam? Candy Ce Shop? shop? Da. Da, normal. De Candy Shop. Nu cred așa A ceva. fost. N-am fost atent la Candy Shop. Doamne, am Ah. pierdut Ce cel era mai la Candy important. Shop? Nu. Cea mai OP armă din lume. De unde ai, Deni? De la Candy Shop, acum v-am spus. Aha, ok. Ți-ai dat rebirth? Da, Vrei să le iei Am nevoie. înapoi acum? da. Ok, ok. Oricum Cam am nevoie de bani. bănuți. Hai. Repede, repede să nu vină să fure altcineva. Hai. Bă, am Păi doar dai pe cine 14 dacă- miliarde, mai trebuie încă pe Doamne. atât. Doamne. Meteo. Bă, dar unde? 15 miliarde, mai trebuie 10 miliarde, frate. E prea mult, e prea greu. Meteo. Bam! Prin surprindere. Mă duc să-i fur tot din bază. Ba nu! Du-te! Bă, nu! N-ai voie. L-a trimis. N-ai voie. Ok. Bă, Ok, bă, mama. bă. Ce faci, mă? Badi, nu mai fura, băi. Bă! Adi! Este. Adi! Este. Cum îndrăznești? Îi fur tot. Bă, yes. Na, Cristina, na, ok, Cristina, ok. Lasă-mă, bă, că am nevoie. Chiar crezi că așa e? Tu chiar crezi că așa e? Ce? Îți dau. Bă, e baza mea deschisă! Mamă, ce Să-ți păcat. fure tot. Nu fără nimeni nimic, gata. Sunt Regele. două Bă, ce zice copate și aici. de că... Hi, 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 hi. E ok, deci Cristian se vorbește acolo, toată lumea pe chat. Ia să-i Du, sunăm. Uliu! Bam, l-am luat pe Valentin, l-am luat pe Deci am Valentin, l-am furat pe nevoie- Valentin, l-am furat pe Ce Valentin, nevoie este! Bă, Și acum, bam. BAM! Ce, De ce nu bam? merge? Du-te, bă, de ce nu merge? Am luat tot ce aveam nevoie. Adi, dă-mi și mie Bă, pe nu mai merge Mateo ăla nimic, puțin. what? Stai, ce? Ok. Adi, de pe Easy. Mateo. Gata. Du-te, mă, de aici. N-ai cum Adi, să mai dă-mi și dai, mie pe Deni, Mateo. aia e clona mea, n-ai cum să mă muți de acolo, haha. Mamă. Na, Deni, n-ai ce să-mi faci. Ce faci? Afară. Toată lumea în casa lui Deni, toată... Afară. Toată Ieși. lumea Ieși. în baza lui Deni. Ba nu. Ba, toată lumea în baza aici. Bam! Ba nu. Bă, ți-am împietrit și gummy bear, what? Bă. Să-i furăm toți banii, să-i furăm toți banii, să-i furăm toți banii. Cocofanto, elefanto. Toată lumea să intre aici, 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 Bă, aici, toată lumea aici, toată Bă, lumea aici, lasă-mă toată de lumea. jos. Gata, invizibil, nu mă mai vede Deni. Ha. Bă. Toată lumea în baza lui Deni, Știi toată lumea în baza lui Deni. Glumele pe tine, eu pot să stau și sus. Bă, cum mă poate lovi prin pereța aia? Adi! Ce? Mă poate scoate pereța aia. Aaaa. Adi! N-ai cum să Bă, mai bă, bă, umbli bă, cu ea, bă. n-ai ce să mai faci, n-ai ce să mai faci, ești blocat la tine în bază. Toată lumea în Du-te, bază, bă, toată de- lumea în bază la Deni, toată lumea în bază la Deni, toată lumea în bază la Deni, hai. Hai să mergem să furăm de la Adi, că e deschis, hai. Mamă, hai, Cristele. Gata, nu e deschis, nu o să fie deschis. Hai. Ce Ba da, o să fie ai? deschis. Că o să fie deschis în 20 secunde, sunt la mine în bază, efectiv. Mhm. Da, Bă, mi-i fure pe balerina. Fure pe balerina. Cum ești la tine în bază? Ești la mine în bază. da, așa crezi tu, Deni, așa crezi tu. Păi, eu 7 secunde, 7 secunde, 7 secunde. Cine mi-a Pleacă de aici, pleacă de aici, pleacă de aici, pleacă de aici. Adi! N-am reușit. Du-te, mă, de aici, deci nu se mai poate. Cristian, Adi, scoate curetele că sunt prea enervante. ok, Cristian, la aici rămâi blocat, pa. Ok, eu stau aici Adi. până sfâr de la tine. Adi 10, Ok. nu pot. Nu așa Deci funcționează. nu se mai poate. Adi 10, scoateți tureta, că dacă nu... Trebuie să o Nu-ți spargi, pot Jenny, eu face n-am cum să sparg, să cum scot să o turetele. sparg? N-am cum să să o scot sparg? turete. Ce? Cu palma. Ah. Păi și de ce nu mi-ai zis? Cristian, stai mă pe loc, gata, calmează-te. Cred că... Valentin, scuze. Gata, Cristian. No! Ba da, mai ba da, scos. ba da. Eh, Bă, tureta! hi, Pleacă de hi, aici, hi. tureta, gata, nu mai avem nici turetă. Easy. Băi, Cristian, tu crezi că mă bați pe mine, mă? Băi, eu sunt un veteran al jocului. Nu faceți mica. Plecați. 16 miliarde. Bă, mai am nevoie de o grămadă de bani, trebuie să mai joc încă 5 ani de zile. Bă, Cristian,
Mamă, Ok, tu Cristiane, tu vorbești. chiar crezi că e așa? Tu chiar crezi că e așa? Da. Tu chiar crezi că e așa? Au, lasă. Tu chiar crezi că e așa, Cristiane? Că îți pui clona la mine în bază și îmi fur tot. Bă, Cristiane, nu mai încerca tu de astea, mă, nu mai încerca tu de astea. Ia să mă duc eu la Deni în bază să vedem ce... Dar Bă, de ce vin la what, mine? eu am Du-te efecte tu. în bază, la Deni în Du-te. bază, mă, ce nu înțeleg Pleacă. nimic. Doamne. Exact. Ia mă să fur de O să aici. pleci. Ce să furi? Nu pot! Ce să furi? Aoleu, trebuie să mă transform înapoi să mă duc la mine la bază, trebuie să mă duc la mine la bază. Du-te, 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 du-te. Nu! Nu, Ah, respawn, reset caracter, gata. Nu. Gata, reset caracter. La mine în bază, Na. uite-l pe Cristian ce așteaptă. Na, Deci bă, ai- Cristianele, Nu se bă, poate. Cristianele, tu chiar crezi că o să... Aoleu, nu pot să-ți împing asta de aici, clona. Bun, bun. Gata, ți-am dat afară. Ți-am dat afară cu masa, Cristinel. Slab, Cristinel, te-am dat afară din baza mea. Ce? Nu pot să cred, nu pot să cred, nu pot să cred. Traleu, trala, ia-l pe traleu, trala, nu! L-a luat. Doamne, Plecați. bă. Bă, Deci, Cristian, tu chiar mamă. crezi că intri la mine în bază? Ce Uite-l, mă. tare. Deci nu pot să cred că am Ok, cumpărat Cristina, un ok. Brain Rod Cad înainte să iau un rar, un mic. Bă, vezi că-l fură ăla, Cristinel! Nu! Bă, ce faceți acolo? Lasă-mă! Bă, mă fură! Valentin, bate-l! Nu, mă Easy! Tu chiar crezi că mi-l iei pe ăsta? Pleacă, bă, cu Normal, clona ta de Cristina. aici. Ieși cu clona de aici. Doamne, bă, tu nu mai gata, calmați-vă. Eu uite, bă, la ei. Afară, fură nu el. se poate. Deci, Adi, dacă nu pleci de aici, nu știu ce să-ți fac. Pleacă, mă, de aici, Du-te, Cristian, tu clona. nu înțelegi. Tu chiar crezi că mi-l fur pe ăsta? Chiar crezi că e așa? Normal. Nu e, Mamă, Cristian, nu chiar cred, așa, nu chiar. înțelegi. Nu e chiar așa. O întrebare. E bun Hihi. 50.000 pe secundă. Da, Cristian e la mine în bază, what? da, Adi. Cred că e cel mai slab ce? dintre Brain Rods, deci... Asta așa, bun. Gata. Ce faceți? Băi, Bam! Ia uite la aici. Nu mai ia nimeni pe asta. Asta e Plecați! Pleacă, gata, afară! Mamă! Bun. Hihi. Nimeni nu intră. Eu auzi ce tastează Deni acolo. Ok, nu. Cristina, tu chiar crezi că așa funcționează? Nu funcționează Bă, așa, dă-te, bă, de Cristian. aici. Cristian, nu funcționează așa, mă. Crezi Bă, dă-te crezi de să-ți aici. bagi tu Lasă, până bă. la Mulțumim, mine? Valentin, Pleacă de aici. bodyguardul nostru. Doamne, tu chiar Eu crezi că dacă cred mi că inversezi în controlele, mă timpul fraierești ai pe mine? Normal. Doamne, bă, Cristian, tu nu știi cu cine te pui. E greu, mă, e greu. Bun. Uite ce încearcă el. Ce scheme de-astea încearcă el. Ia uite la el. Ok. Bă, fără pe balerina lolo. Așa, să ți-l fure. Mamă, fură, ce faceți Cristian. voi? Cine fură pe cine? De la mine. Să-l fure. Cine fură? Pleacă de Bate-l. aici, Cristian, lasă-l să-l fure, Bate-l. lasă-l să-l fure. Nu! Ți l-a furat. Adi. Deci, Bă, Nu ți l-a furat pe balerina, ți l-a furat pe unul, pe trenul ăla, pe pe camelo. balerino lolo. Pe toate mi l-a furat. Adi. Ai venit, erai la mine în bază, Cristinel. Ce? Adi. Erai la mine în bază, locuiește-ți baza. Bă, Adi, m-a supărat pe tine, gata. Doamne, Da, Cristian, da, ai încercat să mi-l fur pe da, vaca da, Saturna până da. acum și te super pe mine, a? Da, mă, Cristian, chiar așa? Hai să-l furăm de la el, hai să furăm totul de înapoi de la el. Da, normal, haideți. Ăsta ți l-a Păi furat? nu că... Da, dar eu cu sau ăsta mi l-a furat. Nu ți-a Bă, furat cum pe îl mine pe fură pe balerina Mateo? Lololo. Băi, du-te! E cineva în bază la tine, dar nu ți l-a La furat mine? nimeni pe balerina Lololo, e la Ba Deni. mă. da. Păi E la Deni. nu e la nimeni pe server. E la Deni balerina Lololo. Aba nu. Unde e la mine? Ai dat Nu e la revert mine. cumva, Deni? Ți se pare că am beturile pentru rebirth? Normal că n-am dat rebirth. Atunci, Nu e la what, mine. unde e el? Aveți că ți-l Bă, fură unde e Mateo. balerina lolo? Ia Nu pleacă, luați, bă, de aici. Cristian, Balerina n-am- Lololo nu mai e pe server, what? Mamă. Și cred că era la Mi l-a Deni și furat pe a... balerina lolo. L-a furat de la Deni, cred, din Nu bază. l-a furat nimeni de la mine. Balerina Lololo e la Vali Audi aici, Cristinel.
Unde? La mine, what? Bă, Bă, ia spune-i pe ceas să ți-l dea înapoi pe ăsta. Mama, a făcut o farsă. Gata, nu, l-am luat pe sus, l-am luat pe sus. Cristinel, hai că mai are puțin și se delocuiește baza, 64 de secunde. Haideți repede, repede, repede. Că va fi- Bă! Dă-l pe... Stai mă, dă-l pe balerina Lololo înapoi. E a lui Cristinel. Mamă, Cristinele, te-au furat ăștia. Și Bă, Doamne, l-a mă, furat pe ce-or Cristinel pe față. Mamă, zic Cristinel, că- deci ăla era... Deci playerul ăla, Cristinel, e exact același player care încerca să-mi fure mie vaca Saturna cu tine. Deci, karma, Cristinel, vezi? Vezi ce se întâmplă? bă. Mamă. Bine că nu ți l-a luat pe Mateo, că ăla era cel mai bun. Păi da, da, balerina. Balerina nu e chiar așa bună. Te că zic acum că Dar cât face. face balerina? Face 200 cap. Oh, da, era bună, era la fel ca Mateo E meu. bună, e bună, e bună. E bună, Ia what? apără-mă că îl fură. Apără-mă. Tralalelo, Stai că e la mine, e la tralalelo, mine. e bun. Dă-i, bate-l până îi... Deci ăsta vrea să-mi fure și vaca Saturna. L-am blocat la mine în bază. Hai, du-te, ia, fură. Nu te cred. Fură-l. Mamă, da, și asta e Fură-l. Bate-l. Îl bat, Cristel, bate-l, hai, fură-l. Am Fug, doi fug brain acum. rot god acum, nu pot să Tu chiar cred. crezi, mă, că mi-l iei pe ăsta, mă, frate? Tu chiar crezi că e așa e... Deci ăsta vrea să mi-l ia pe vaca Saturna. Și-a dat respawn. Du-te, fugi, Cristel, fugi Cristel cu el. Cristinele, n-aveai tu nevoie de elefant. Fugi, Cristel, fugi. L-ai luat? Bă, mi-l fură unul pe Mateo. Ah, da. Păi ce? Bravo, Cristel, regele! Gata, mă, ne-am recuperat totul înapoi. Asta a fost pentru mine. Data viitoare trebuie să fac rebirth-ul neapărat și să am grijă că să dau afară abonații care vor să fure așa. Deci a furat lui Cristel pe față cel mai bun pet. Deci nu se face așa Bă, ceva. păi, stai că mai aveam unul. Și cam asta a fost. Nu uitați de like, subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!